bine și la rău, omul îți alină inima. Mii de ani dorim să aibă omenia pe pământ. Omenia te ajută să ai ultimul cuvânt. Omenia-i haina vieții, hai să ne îmbrăcăm cu ea, să o cinstim cum se cuvine, că fără ea viața este grea. Toată lumea să cunoască omenia pe pământ, că-i de Dumnezeu lăsată, pentru om e lucru sfânt. Omenia între oameni naște pace pe pământ, ne dă dragoste de viață, s-o cinstim cu